Eu m-am băgat în toată treaba asta pentru că nu mai vreau să văd câini pe străzi, pentru că mi se pare că deja este problema tuturor. Nu o să fiu ipocrită să zic că, vai, cât de mult iubesc eu toți câinii din lume. Nu, pe unii aș bate în fiecare zi, pentru că atunci când eu ies cu câinii mei pe afară, mă atacă. Prin urmare, mi se pare, cum spuneam, că deja e problema tuturor și dacă autoritățile nu fac ceva, poate ar trebui să facem noi ceva. Prin urmare, eu sprijin acest adăpost pentru că oamenii care se ocupă de el chiar fac ceva. Pentru că nu am o grămadă de bani să le dau direct acea grămadă de bani și pentru că știu să tatuiesc, pot într-un fel sau altul să transform munca asta în bani. Prin urmare, am făcut acest eveniment să strângem niște fonduri pentru adăpost. Sunt foarte multe cheltuieli. În prezent suntem pe ultima sută de metri pentru achiziția acestui teren. E vorba despre un credit, prima casă. Altă soluție nu am găsit. A fost singura viabilă în condițiile în care fonduri nu avem. Toți banii pe care îi strângem automat intră în întreținerea cățeilor. Deci să pui bani deoparte, să achiziționezi în timp ceva, e imposibil. Și am apelat la varianta asta. Și acum așteptăm ultimul semn de la fondul de garantare, urmând pe baza titlului de proprietate să mergem mai departe cu autorizații de construcție pentru ce mai e nevoie. Gard, țarcuri, astfel încât să-i mutăm pe toți pe proprietatea noastră. Ideea ne-a venit mie și Cristinei în urmă cu ceva timp. Am mai făcut chestii de genul ăsta acum un an și ceva, de atunci n-am făcut pentru căței, am făcut pentru niște copii săraci. Deci n-a fost prima dată. Știam despre căței de la adăpost, cei din grijă ajunale unui voluntar, și ne-am gândit să facem chestia asta pentru că speram să îi ajutăm cumva pe termen scurt și mediu măcar.